Salut, toată lumea, eu sunt Radu Rusu și astăzi ne vom juca Garry's Mod. Și da, dacă nu știți, nu știu dacă mi s-au audit vocea foarte ciudat, dar am cam răgușit, nu de ce. Chiar asta mă mir și acum, de ce sunt așa de răgușit. Deci, bine, nu prea contează, oricum o să-mi revin la voce după mai încolo, că o să-mi iau ceva tratament pentru asta. Deci da, astăzi ne jucăm Garry's Mod. Dacă știți ce este Garry's Mod sau dacă nu știți, este un joculeț care te las să faci ce vrei. Și da, este preluat totul din Half-Life 2 și putem să spunem orice vrem. Bine, eu acum am Half-Life-ul luat, eu pot să iau și chestii, cum ar fi oameni. Uite, este una din personajele mele preferate din joc, mascatul ăsta alb. Combine, de fapt, ăștia, dar de fapt așa zic, îi numesc Combine. Aici e scris bad guy. What? Vin porumbel. Ok, nu știam asta. Și da, jocul costă aproape 9 lei dacă vreți să-l luați. Deci, deci așa joc de 9 lei și de lasă ce vrei. Deci are o comunitate full. Serios. Și asta din tot Half-Life-ul. Ce vă arăt aici. Aici avem arme. Cred că o avem. Ce chestia asta? Ciudat. Avem gloanțe, avem de toate. Avem, uite, bastonul ăsta știu că aveau combine. Lasă că... Nu cred că le putem lua, asta e treabă, care n-am observat. Vehicles. Și da, jocul Half-Life se întâmplă undeva în Bulgaria, spre România, spre Rusia, pe acolo se întâmplă întâmplarea jocului. Și chiar țin mă uitam pe TikTok sau pe undeva pe YouTube sau parcă pe acolo. Era un băiat din Moldova care își vindea felul ăsta de mașină, de autobuz. Bine, și am un mod instalat, destul de multe. În primul rând, ceva moduri pentru CS, ceva arme și caractere. Bine, eu mi-am luat caracterul... pot să fiu și dinozaur, uite pe caracterul meu ca să știți. Da? Și te lasă să faci orice vrei. Ai că, uite, pot să zic că acum să iau trabantul ăsta, n-am vrut să fac asta, și să umplem locul aici, să fie un fel de parcare pe iarbă. Într-un fel, uite, să luăm mașina asta și să o punem. Adică cam asta e ideea jocului, să te lasă să faci ce vrei. Asta cred că îl face una dintre cele mai bune jocuri de sandbox, sincer. Te lasă deci și comunitatea, are foarte... Comunitatea e îmbogățită, frate, moduri. Poți să ții moduri de toate. Poți să fac aici, într-un fel, parcare, să zic, abandonată cumva. Și place cumva are estetica asta și este europeană. Pune mașina asta, ubița asta aici. Văd că nu mă las să intru. Bine, aici văd că mă las să intru, dar nu, sau nu merge. Poate în Half-Life merge doar. Wow! Mi-a luat dita mai trenul. Da, și din păcate s-a buguit trenul. Asta e. Asta e mașina combine-urilor, ce știu. Hai să luăm, nu? Nu, da, avem și arme, am ca să vă anunț. Deci poți să faci 1v1 cu orice vrei. Nu, fac o chestie ca să vă dați seama. Hai că aici ceva parcare abandonat, ca să înțelegeți. Uite. Și dacă vrem natură, putem să punem copaci. Nu mă duc să mă gândeam să pice copac în cap, dar... Uite așa. Și aici putem să punem iarbă. Ia. Uite aici. Uite aici iarbă să avem. Vedeți? Cumva de la să faci ce vrei. Aici să zicem că e o bucată de lemn dărâmată. Uite așa. Asta un copac să zicem că e rupt. Adică vă înțelegeți unde bat eu. Despre ce e vorba în joc. Și putem să punem și, uite, să zicem că... Pentru că loc... da, nu la asta mă regândeam să spun. Să-mi pice în cap, dar...
să zicem că a fost aici o clădire cândva, sau un parcare subterană și punem asta aici. Uite, știi cum le las să customizez jocul. În halul de bine făcut, zicem că aici a fost cândva o clădire și a fost distrusă. Nu, n-am să ne-am rusak. Le las să customizez tot. Eu ce fac acum e doar așa un fel de... Să vă arăt despre ce e vorba joc și să vă dați seama ce este. Este bun să și RP. Deci, da. Adică într-un fel aici să zicem că aici e un fel de parcare și trebuie să supraviețuim a zombilor sau stăm la un bar și bem. E fain jocul să joci cu prietenii. E cel mai fain să joci cu prietenii, clar, una dintre astea. Și aici a fost cândva o clădire abandonată. Sau cândva a fost o clădire. Și aici a fost distrugere. Mai punem aici pietri, deci vedeți voi unde bat, adică e felul de joc foarte interactiv și dai foarte puțin pe el. Și clădirile alea le putem spuna, da, uite să luăm o clădire, uite pe asta. Wow! Eu sunt curios. Uitați. Și gata, deja începe zona să fie mai urbană decât ia. Deci cred că are trebuie cum spuneți treburile, cum... Vedeți? Și gândiți-vă să fie un flat și să umplem de clădiri din astea comuniste. Am uitat, am crezut că nu-i ca pe Half-Life care de aici un PZ. Aici avem episodul 1. Ce mai avem? Entități, mașini, locomotive. Acolo nu știu cine e ăla. Ok. Uite ce un button. Nu e și extrem de realistic. Asta e mișto. Adică 2006 jocul s-a lansat, ca să vă dați seama. Ce un calculator. Adică voi vedeți deja cât am customizat aici, cât am pus acolo, a fost cândva o pădure și aici ce au mai rămas din pădure. Și văzut cum s-a auzit toi, ăla. Wow. Adică e chiar mișto jocul. Deci kill din Counter-Strike. Bun. Putem să punem, avem arme, mi-am luat un mod din CS. Hai să luăm o armă, hai să luăm un AK-47. Ce să zicem? Pune aici un personaj. Bine, putem să punem și Combine. Combine sunt un fel de militar de ăștia de care sunt dintr-o altă lume, parcă lumea Xen, parcă. Mamă, bate. Ok, că am ciudat tricoul la armă. Și înțelegeți, putem să punem vehicles, avem aici, asta chiar ce mai mult mi-a plăcut la joc, la Half-Life, motosul. Nu înțeleg asta logica. Adică ce caut apa asta așa de grevă. Asta mă. Da. Și putem plăti pe V. Deci pe V poți să plătești și putem să vedem toată harta. Cândva a fost o... sau acum și încă este o treabă în zona asta din întuneric și că poți să vezi o entitate neagră să te urmărească. Ia să o vedem. Îi zic să pun lumină. Ia. Lighting asta. Și că vezi o entitate neagră care te urmărește. Dar, bine, asta poate datorează că noi prieteni și ești singur și cum atmosfera
jocurilor astea mai vechi sunt ceva la mai ciudat, nu? The vibe de joc horror. Dar zic și mie, un joc din prezent ar mai fi așa de mișto, fraților, adică, hai să fim serioși. Băi, n-am văzut așa joc mișto în viața mea, adică să te lezi să faci ce vrei. Bine, e full de clădire aici, că din comunistii. Și uite, putem să explorăm, putem să vedem clădirea asta, putem să o umplem de lumini. Adică, sau, cred că ați înțeles jocul, adică pe la urmă nu mai bat gura acolo, cred că s-a înțeles despre ce e vorba despre joc. Oricum, jocul e vechi, cred că mulți dintre voi cred că știți. Deja jocul ăsta are ceva ani de când este. Îl găsiți la 5 lei jocul, sau când e o reducere poate să fie și la 4-5. În principal dai 9 lei, o să văd jocul în descriere. Bine, în principal de să aveți Steam instalat, dacă vreți să vă jucați. Deci, și oricum, o să nici în perioada asta, în 2024-2026, mai multe jocuri pe Steam. Pentru că, deja, cred că m-aș gândi să fac și un episod special despre ce mă mai joc așa din Roblox. Dar încă mă mai am contul, încă mă mai joc, dar are treabă strict de comunitate și cum jocul să-și sapă singur groapa, e adevărat ce zic, adică dacă vă jucați Roblox, acum vedeți cum nu mai e la fel, nu mai e distractiv, a devenit mai mult preactivativ, are multe jocuri care se aseamănă, nu e deloc fan și cine vrea un joc de ăsta care se repete de 100 de ori, nu? Deci lăsând treaba asta, eu am fost Radu Rusu, fraților, ăsta e numele jocului și am fost Radu și v-am lăsat. Pa, pa!